Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Lamele de azi, special peste Weapon Lama, lama care cu siguranță pentru 200 de V-Bucks nu merită. De aici poate să pice atâta range cât și melee weapons, dar dacă nu este legendară pentru niște iteme legendare, nu prea merită și nici așa nu merită, pentru că puteți să le luați gratis de misiuni. Orice item legendar, orice armă de aici poate să pice din misiuni sau de lame mai ieftine, cum ar fi aceasta. Uite, vedeți, pentru cei de V-Bucks puteți să luăm o armă legendară. Asta e 200 de V-Bucks și nici măcar nu e o armă legendară. Dar oricum puteți să luăm toate, gratis, toate armele gratis din misiune, doar să așteptați. Asta e tot. Lama aceasta nu merită. Acum să cumpărăm upgrade-lama, pentru că avem cel mai mare noroc cu upgrade-lama legendară, cu 3 iteme legendare și de fiecare dată merită această lamă pentru 50 de V-Bucks. 2 survivor legendare. Îți dai seama cât power înseamnă asta pentru doar 2, pentru doar cei de V-Bucks. Și următoarea este upgrade-lama, da? Nu este legendar, dar este un survivor legendar și asta merită de fiecare dată. Nu este survivor legendar, este survivor legendar, dar nu este legendar și asta este epică. Asta nu este misiune de survivor, dar este o misiune de V-Bucks în power 35, Kenny Valley, Repair the Shelter, care dă 63 de V-Bucks, în power 64, Kenny Valley. Baftă la misiune și ne vedem data viitoare la următorul episod din Lamele de azi.